Salutare, prieteni! Acum ne jucăm Minecraft pe canalul Florian Galabrian. Hai să ne jucăm acum. Așa. Hadi să ne jucăm. Mi-am de făcut. Da. Uite așa. Da, noi ne jucăm. Vedeți? Ce plac casa noastră. Și asta e. Să ne jucăm. Să ne jucăm. Așa, hai să ne jucăm. Ne dăm pe vieți. Noi. Cine vrea să se uite la canalul nostru, să uită că e frumos. Așa, mergem la minat. Mergem. Uite, aici am o zonă. Așa. Așa. Așa o să jucăm Minecraft. Ne jucăm Minecraft Pe așa. un canal. O să jucăm Minecraft. Da, ne jucăm amândoi. Minecraft. Uite și pe Cătălina, să vedeți. Mă dai reclamă. Da, noi le dăm lui Florin. Le dăm reclame și vă pe canalul Piona Cătălina. Și haideți să ne jucăm Minecraft. Cu Florin. Așa, acum ne jucăm. Minecraft, da. Minecraft ne jucăm. Minecraft cu Florin. Și eu, Cătălina, deci am amândoi la minat. Da, de stai n-am... Stați să vedeți acum că intră așa pe mapă. Suntem ieri cu 3 prieteni și n-am putut să filmez. Și Eu vreau să o șterg. Cum o șterg? astăzi... Cum o șterg? Gata. Astăzi... A rămas asta aici. Da, astăzi filmez pe Minecraft, că n-am ce să fac. Mă duc la minat. Mă duc. Hai Florin, așteaptă și pe mine. Mă duc la minat. Cine merge cu mine? Stai un pic. Vreau să se conecteze Cătălina la mine. Stai un pic. Cum dau aici pe canal? Până bine, voi Așa, ne jucăm, ne ducem la minat. și haideți să ne jucăm Minecraft. Hai să ne ducem căutarea. Și o să intrăm pe mapa lui Florin. Și o să vă arăt cum o să intru eu pe mapa Da. lui Florin. Și o să mergem amândoi la minat. Da, O să mergem la minat. amândoi. Da, amândoi, stați un pic. Uite și pe Cătălina să vedeți. Că intră și acum și ea pe mapă cu mine. Da, și încă Ne facem amândoi încă n-am intrat. Nu mă las. vlog. Vlog pe amândoi. Ștergem video și încep de nou. Cum șterg video aici? Taci, mă! L-am putut eu. Stai.